Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Se apropie Crăciunul și iată, eu deja am primit un cadou de Crăciun. Am primit un ananas la ghiveci. Și după ce l-am postat pe o rețea de socializare, am primit multe întrebări legate de îngrijirea acestei plante. Și iată că astăzi v-am pregătit acest material în care vă voi spune care sunt condițiile necesare pentru cultivarea și îngrijirea ananasului la ghiveci. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Iar noi începem. Ananas este o plantă exotică, originară din America de Sud și America Centrală, ceea ce înseamnă că ananasul nu poate fi cultivat la noi în România în câmp deschis, dar noi putem să îl cultivăm la ghiveci. Și acest lucru este foarte simplu dacă știm câteva particularități, câteva cerințe ale acestei plante pentru apă, pentru temperatură, lumină și sol. Ca orice plantă, ananasul are cerințele lui față de toți acești factori care influențează creșterea și dezvoltarea sănătoasă a plantelor în general. Așa cum se vede și cum știm cu toții, ananas este o plantă cu frunze subțiri și lungi. Cu siguranță, varianta pe care o am eu, acest soi, este un soi pitic. Sunt alte plante de ananas, alte soiuri de ananas cu frunze destul de lungi care ajung până la 1 metru lungime și cu siguranță care sunt mult mai late decât frunzele ananasului meu. Unele soiuri au și țepi pe frunze, alte soiuri nu au țepi. Sunt unele soiuri comestibile și alte soiuri sunt decorative. Cu siguranță, ananas, planta în sine poate avea diverse culori, adică frunzele pot fi și verzi, și galbene, roșii, roz, la fel și fructul poate fi fructul când este copt, de asemenea poate avea diverse culori, portocaliu, galben, roșu și alte variante. Cu siguranță sunt foarte multe soiuri de ananas. Dacă sunteți interesați de acest subiect, puteți să căutați pe internet, sunt foarte multe informații și cu siguranță veți găsi și diverse soiuri cum arată acestea. În mijloc, frunzele formează o rozetă și în mijlocul acestei rozete apare inflorescență și pe urmă din acele flori apare și fructul. Iată, așa arată o plantă de ananas. Care sunt cerințele acestei plante față de lumină? Ananas este o plantă iubitoare de soare și de aceea este foarte important să alegem cu grijă acel loc unde planta noastră va crește, unde ea își va petrece toată viața sau măcar temporar. Dacă, de exemplu, dumneavoastră țineți ananas pe timp de iarnă în casă, iar pe urmă pe timp de vară îl scoateți afară, trebuie să alegeți un loc foarte însorit, atât în casă cât și afară. De aceea trebuie să știm foarte bine un lucru, că pentru o creștere și dezvoltare sănătoasă a ananasului, această plantă are nevoie de cel puțin 6 ore de soare pe zi. Dacă vorbim de temperatură, atunci trebuie să știm un lucru, că temperatura optimă pentru creștere și dezvoltarea ananasului este între 20 și 28 de grade, cu plus cu siguranță, iar important este ca iarna, atunci când adăpostim această plantă la noi în casă, temperatura aerului să nu coboare sub plus 16 grade, pentru că în cazul acesta planta va suferi de frig. Așa cum am vorbit mai devreme, această plantă este iubitoare de căldură. Și dacă, de exemplu, vara la dumneavoastră este mai cald decât plus 28 de grade, nu este nicio problemă. Important este ca iarna să nu fie mai frig, ca temperatura să nu coboare sub plus 16 grade. Dacă vorbim de umiditate, aici avem, de exemplu, dacă vorbim de umiditatea aerului, trebuie să știm că ananasul nu este pretențios față de umiditate și suportă foarte bine un aer uscat de apartament. De exemplu, pe timp de iarnă, atunci când încălzim locuințele noastre, aerul este mult mai uscat decât, de exemplu, acesta este vara, când mai aerisim, intră aerul de afară și aerul poate fi un pic mai umed. Și iată că
Pe timp de iarnă, dacă aerul este uscat din cauza caloriferelor, atunci ananasul se simte bine, nu suferă deloc din această cauză. Dacă vorbim de udare, cum udăm această plantă? Aici, de asemenea, trebuie să ținem cont că ananasul nu este pretențios nici față de apă, de aceea este de ajuns să îl udăm o dată pe săptămână dacă acesta este în fază de înflorire sau în fază de fructificare. Iată, de exemplu, ananasul meu este deja în fază de fructificare, asta înseamnă că este de ajuns ca eu să îl ud o dată pe săptămână. Iar atunci când ananasul este în perioadă de repaus, adică nu are nici flori, nici fructe, atunci putem să îl udăm chiar mai rar de atât. Și atunci ne uităm la cât de uscat este pământul. Și de regulă se recomandă ca pământul să se usuce dintre două udări. Atunci ananasul se va simți bine. Solul, adică substratul pe care îl alegem, trebuie să fie foarte ușor și cu drenaj foarte bun. Adică și de asemenea ghiveciul în care ținem ananasul nostru trebuie să aibă găuri foarte mari de drenaj. Important este ca atunci când udăm ananasul nostru, apa să se scurgă complet și să nu stagneze în zona rădăcinilor, pentru că acest lucru poate dăuna plantei noastre. Și chiar au fost cazuri în care, din cauza excesului de apă, ananasul pur și simplu a murit. Am primit fotografii din partea dumneavoastră, am primit întrebări legate de îngrijirea acestei plante și iată, câțiva grădinari s-au plâns că ananasul pur și simplu a putrezit în zona rădăcinilor. Și atunci când i-am întrebat cum au udat, cât de des au udat și i-am rugat să-mi arate și dosul, adică fundul ghiveciului, am observat că găurile de drenaj nu au fost suficient de mari și solul nu a fost suficient de ușor. De aceea, puteți cumpăra, de exemplu, din comerț un substrat gata făcut, acesta trebuie să fie foarte ușor, sau puteți să îl pregătiți, o parte turbă, o parte pământ de frunze și o parte de nisip. Părți egale, da? Dacă luăm o găleată sau un pahar, da? Aici este clar, nu sunt întrebări. Și amestecăm toate aceste părți și folosim pământul obținut, substratul obținut pentru plantarea ananasului. Dacă dorim să transplantăm ananasul nostru, să știm că acesta se poate transplanta, adică putem să-i schimbăm ghiveciul cu unul mai mare, doar în cazul în care observăm că rădăcinile plantei ies prin găurile de drenaj. Dacă am observat că rădăcinile deja se văd din acele găuri, atunci putem pur și simplu să schimbăm ghiveciul. Această procedură se poate efectua oricând, chiar dacă ananasul este în fază de fructificare. Iar dacă dorim să-i schimbăm substratul complet din anumite motive, atunci această procedură se efectuează atunci când ananasul este în perioadă de repaus, adică nu are nici floare, nici fruct și, de regulă, acest lucru se recomandă a se efectua primăvară. Înmulțirea ananasului. Ananasul se poate înmulți prin două căi. Prima cale este vegetativă, adică pur și simplu transplantarea lăstarilor tineri, nu știu dacă se vede, dar planta mea are lăstari tineri aici la bază, așa, îi putem transplanta pur și simplu în alte ghivece, dar condiția este ca acești lăstari să aibă măcar 20 de centimetri înălțime, pentru că atunci putem să îi detașăm de plantă mamă. Altfel, dacă îi vom transplanta prea devreme, riscăm să îi pierdem, pentru că ei fiind prea mici, s-ar putea să nu se prindă, cum se spune în popor, să nu se înrădăcineze bine și tocmai de aceea nu ar trebui să ne riscăm. A doua metodă de înmulțire este prin butășire. Pur și simplu se ia un fruct copt de ananas, se îndepărtează vârful și acesta se pune la înrădăcinat. Dacă acest subiect este de interes, puteți să-mi scrieți în comentarii și am să vă pregătesc un material. Eu am reușit să înrădăcinez 3 vârfuri de ananas, nu am avut niciun fel de probleme, dar sunt și câteva secrete
și în această procedură. Dacă doriți să aflați care sunt aceste secrete și cum se procedează în cazul acesta, scrieți-mi în comentarii și am să vă pregătesc un material video pe acest subiect. Ananasul, la fel ca și multe alte plante, din păcate, poate fi afectat de anumite boli și poate fi atacat de dăunători. Printre boli cele mai des întâlnite sunt fuzarioză și putregaiul coletului, iar printre dăunători cei mai des întâlniți la ananas sunt păduchii lănoși și acarienii. De regulă, dăunătorii pot apărea pe timp de iarnă și de aceea, dacă observați apariția dăunătorilor la ananasul dumneavoastră, vă recomand să folosiți biopreparate pe bază de Bacillus thuringiensis sau alte biopreparate eficiente împotriva acestor dăunători. Nu vă recomand folosirea preparatelor chimice, pentru că, mai ales pe timp de iarnă, folosindu-le în casă, acest lucru poate să dăuneze în mod direct sănătății dumneavoastră, pentru că veți inhala acești vapori de la aceste produse chimice. Dar, ca de obicei, cum vă spun eu, alegerea vă aparține. Și iată câteva sfaturi. În primul rând, majoritatea bolilor, și mai ales că am vorbit de fuzarioză și de putregaiul coletului, pot apărea la ananas, acum vorbim de ananas, pot apărea din cauza excesului de apă. Din cauza faptului că găurile de drenaj nu sunt destul de mari, din cauza faptului că substratul nu este destul de ușor sau este greu, poate ați folosit un pământ argilos și așa mai departe și ca rezultat apa stagnează. Dacă apa stagnează în jurul rădăcinilor, să știți că ananasul se va îmbolnăvi de boli fungice. Acest lucru este deja observat și tocmai de aceea trebuie să aveți grijă ca udările să nu fie excesive, dar nici solul să nu fie greu și găurile de drenaj să fie adecvate, adică să fie destul de mari și destul de dese și în așa fel încât apa să treacă complet atunci când udați plantele dumneavoastră de ananas. Și încă un lucru. Mulți grădinari m-au întrebat de ce frunzele ananasului, și anume frunzele de la bază, încep să se usuce. Și în cazul acesta mulți grădinari se îngrijorează crezând că este vorba de o boală. Însă trebuie să vă liniștesc, nu este nicio problemă, nu este nicio boală. Este un proces normal, biologic. Frunzele de jos se usucă treptat, în timp ce frunzele din centrul, din mijlocul rozetei, da, apar. Adică aici apar frunze noi, iar frunzele bătrâne deja încep să se usuce treptat. Dacă dumneavoastră observați acest fenomen la planta de ananas, să știți că este absolut normal. Problema este atunci când frunzele se usucă toate deodată. Atunci, da, cu siguranță ar trebui să vă gândiți ce probleme are planta dumneavoastră de ananas. Așadar, dragi prieteni, ați văzut că nu este greu deloc să cultivăm ananas în ghivece, la noi în casă și cu siguranță să ne și bucurăm de fructe. Ca și concluzie, trebuie să avem grijă ca planta noastră să fie tot timpul expusă la soare sau cel puțin să aibă 6 ore de soare pe zi. Udarea trebuie să fie moderată, solul nu trebuie să fie ud, ci trebuie să fie ușor umed în permanență și atunci când planta se află în perioada de repaus, solul trebuie să se usuce complet între două udări. Temperatura 20-28 de grade, nu este nicio problemă dacă temperatura va fi mai ridicată pe timp de vară, pentru că noi scoatem plantele noastre afară, iar la noi de regulă temperaturile depășesc plus 30 de grade, în cazul acesta nu este nicio problemă. Important este ca pe timp de iarnă temperatura să nu scadă sub 16 grade. Și cu siguranță ce vă rămâne? Vă rămâne să vă admirați plantele de ananas și să vă bucurați de fructele lor dulci și aromate. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și nu uitați să apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Iar dacă acest video vă este de folos
și este interesant pentru dumneavoastră și considerați că și alți grădinari ar dori să îl vadă, puteți să apăsați pe like și așa veți ajuta ca acest material să fie cât mai vizibil și pentru alți grădinari. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!